În episodul de azi din Romontania. Nu găsim pic de umbră, urcăm în zigzag, suntem martorii unor sporturi extreme. Un nou episod de Romontania. Suntem în Munții Vâlcan, undeva aproape pe lângă Valea Jiului. Am trecut de Câmpul Uneag, am și trișat puțin, am mers cu o mașină 4x4, am urcat vreo 200 de metri suplimentar ca să ne fie un pic mai ușor. Obiectivul de astăzi este să ajungem pe creasta Oslea. Plănuiesc să merg pe traseul ăsta încă de anul trecut, atunci când ne-am întâlnit cu ciobanul Ion în retezatul mic înspre Piatra Iorgovanului. Atunci el mi-a arătat așa în zare și mi-a plăcut foarte mult cum se vedea. Azi este ziua în care vom urca pe ea. Sunt foarte nerăbdător să văd cum o să arate. Hai să pornim! Urcăm de vreo oră, puteam să urcăm și mai repede, dar pentru că nu e un traseu foarte lung, nu ne grăbim prea tare azi. Mersul din pădure a durat un sfert de oră maxim, mai apoi absolut întreg traseul este pe creastă, nu va fi pic de umbră, așa că pregătiți-vă bine cu cremă de soare dacă urcați pe aici. Acum suntem pe la 1600 și un pic de metri, mai avem 350 de metri de urcat din punctul ăsta. Iar încolo, dacă se vede în zare, acolo e Piatra Iorgovanului, unde am urcat anul trecut. Iar în partea asta chiar nu se vede. Ați așa. Așa. În partea aia, acolo, este barajul Iovan. Acolo am fost mai devreme anul ăsta și cumva dincolo de el se întinde Valea Cernei, o zonă de asemenea superbă, însă nu se poate merge cu mașina, drumul e absolut pușcat, toată partea asta numai cu ceva de teren, cred că e și închisă circulația. Oricum, nu contează, noi continuăm înspre creasta Oslea, cred că avem vreo oră până ajungem la ea. Pe la 1800 de metri. Ce se vede în spate este șaua la Suliți. Nu există marcaje pe traseul ăsta, cel puțin de unde am lăsat noi mașina și până aici nu am văzut niciun marcaj care să indice traseul sau să văd scris creasta Oslea sau vârful Oslea pe nicăieri, așa că vă recomand să descărcați niște hărți online. Bun, mai departe. Captivați de peisaj, am continuat urcarea, iar la scurt timp am întâlnit o turmă de oi, păzită de 5 câini. Inițial agresivi, ulterior amabili. Da, primul semn. Al doilea. Mai devreme, când am spus că nu sunt deloc indicatoare pe traseu, m-am înșelat, dar doar parțial. Am găsit câteva indicatoare cu dungă roșie, dar doar foarte aproape de creastă sau chiar pe creastă.
după cum scrie și aici, am ajuns pe vârful Oslea, 1946 de metri. Mai departe, urmând creasta, în partea aia este vârful Oslița. O să vreau să-l văd și pe ăla pentru că am impresia că drumul pe creastă o să arate superb. Ia, o să urmez creasta Oslea să vedem ce view-uri avem și din partea aia. Poate este evident, dar nu v-am zis ce se vede de pe creasta Oslea. În partea aia, înspre nord, se vede retezatul, toți munții retezați. Iar încolo undeva este piatra Ergovanului, retezatul mic. Se văd foarte clar toți munții, grupa retezat se vede foarte clar în partea de nord. Iar în cealaltă parte, ajung imediat să vă arăt. În cealaltă parte, după Subcarpați, e Oltenia și undeva mai încolo Dunărea, nu cred că se vede. Nu, Dunărea nu se vede. Cred că zăresc deja vârful Oslița, nu mai am prea mult, vreo 20 de minute până acolo. Așa că o să continui să bat creasta. Ultimii metri la deal. De acolo venim și acolo trebuie să mergem. Să încheiem odată cu suspansul ăsta. Am ajuns și pe vârful Oslița. În vârf, dar se pare că nu sunt singurul, numai eu și 3 motocicliști mai sunt pe aici. Nu știu cum au reușit să urce și nici nu știu dacă le-a fost mai greu sau mai ușor decât mi-a fost mie. Ăsta este capătul traseului și al episodului de astăzi. Pot spune că pentru mine a fost o surpriză plăcută, mă așteptam să nu fie multă lume, dar în afară de motocicliștii ăștia, nu a fost absolut nimeni pe traseu. Pot trage cu ușurință concluzia că ăsta este unul dintre cele mai neumblate trasee spectaculoase de la noi din țară și nici nu este extrem de dificil de ajuns aici. Astea fiind spuse, până data viitoare, la revedere!